Uitați-vă, băieții! Păsura! Uitați-vă pe neagra! Asta este o iapă afăta de 3 ani jumate. De 3 ani jumate. Și e ceva găsiți de la 7.000 de euro în sus. Asta este o iapă afăta de 6 luni. Mi vine sura. Sura este 8 luni. Asta e neagra, băieții. Picioare, spate, tot ce vreți. Ia. O, ce face asta, o lăbăică asta? Uitați ăștia scai de la Timo. De la ăsta micu, de la Timo. Ultile! Cai de la Timo. Și poneiul și tot. Hai, ce altă, boss? Uitați-vă, băieții, ce face Timo cu ei. Vei de acolo, Timo, că te lovește. Mi-ai trimită și păsura, Timo. Tenatul lui Melvorei. Mira dacă ne nu știa la ote. Un metru 20 în spate, băieții. Avem? Mine o tău. Hai, sura! Ne-am vine sura, băieți. Hai, sura, jos! Și poneiul de la Timo. Acolo și poneiul de la Timo. Vedeți? Păsura. Hai, hai, hai! Hai, hai, hai! Ce-ți ai, Ana, că nu? Camilo Temo. Face pe bun! Oh, mă. Le băgăm pe internet și le vindem Timo. Cât cer pe Timo? Cât cer pe asta? Pe asta neagră, da. 6.000 și o dai în 6.000, Timo? Nu, mă, așa ceva, mă-ți dau eu bani dacă vrei, mă. Așa ceva e greu, Timo. Stai apă de 8.000 de euro, frate.
Și ceva e greu să găsiți, nu? În 3 ani nu găsiți la... Uitați-vă și pe sura, băieții. Asta, sură. Fac filmare mai aproape, mă, nu se vede. Și pune eu de la Timu. Asta, sură, care în față cer 4.000. 4.000? Ha! Și le vinzi, Timu, ori mai vrei să-i cumperi? Hă? Cum că ai zis că mai vrei să cumperi, nu că le vinzi? Ce pică, bă? În galiscă. Ce pică în galiscă? Dacă pică ei, nu? Oh, sura! Oh. Și ceva... Dar iar o cumpără așa o neumânză, Timo, te întrece? Da, mă, așa e greu să găsești așa marfă. Și pentru Șoni faci treaba asta, pentru unciul tău, hă? Nu, bine, hai că închidem live-ul, Timo.